Ei bine, ca să existe echilibru în univers, când ți se dă ceva, se și ia ceva. Nouă, ni s-a dat înapoi cheia la BMW și ni s-a luat soarele. După primii 8 kilometri, deja înfrigurați de cele 17 grade și ploaie, decidem să alimentăm și să ne îmbrăcăm mai bine. Drumul de azi avea să fie greu. Rămânând ieri în Rovaniemi, am rămas în urmă cu 220 de kilometri. Ceea ce însemna că azi va trebui să facem totul într-o zi. Și prognoza arată ploaie tot drumul. Și ce ar fi ploaia și frigul fără ceață? Ce frumos era zilele trecute mergând pe lângă lacuri. Acum nu ne mai trebuia nimic. Ne opream să încercăm să uscăm câte ceva în tot felul de căbănuțe cu restaurant. Și să mâncăm storceag de somon și tocăniță de ren. La 4:30 intram în Norvegia, care are și ea drumurile ei drepte. Și ceață? Dar, cu toată ceața, apucăm să vedem peretele de 200 de metri înălțime, care delimitează Parcul Național Stabbursdalen. În sfârșit, pe la 7 seara, atingem fiordul Porsanger, care face legătura cu Marea Barents. Marea își făcea și aici efectul din plin, apele fiind retrase destul de mult. Pe la 7:30, pe când urcam pe malul fiordului, ploaia dispărea încet și în față se vedea lumină între nori. Era momentul. Ne ploua în continuu de 10 ore, dar nu eram încă acolo. Intrăm în Nordkap-tunnelen, 7 km pe sub apă. Foarte frig înăuntru. Ieșirea, deși pare luminoasă, nu prea arată bine în depărtare. Măcar nu mai plouă. Dar, după ce am trecut de Hönigsvag, cerul arăta mai bine. Aici, Iulia m-a lăsat cu gura căscată, când mi-a propus că dacă e vremea așa ok, să mergem până la Nordkap. Aveam 12 ore de motociclit, era seara la 9 și ne plouase aproape 11 ore din astea 12. Dar, văzând ceața din față, am renunțat. Și bine am făcut. Că ajunși la cazare, a început iar să plouă. Cazarea, nașpa. Paturile, fără cearceafuri. A trebuit să le plătim extra, 10 euro de set. Dar aveam calorifer și acces la sala de mese cu bucătărie. Vremea de afară nu arăta deloc încurajator. Și nu s-a schimbat până dimineața. Așa că am plecat pe ploaie spre munții învăluiți în ceață. Hai! Presupun că aici sunt niște peisaje extraordinare, dar nu puteam vedea nimic. Ajuns la Nordkap în parcare, era cam așa. Habar nu aveam încotro trebuie să mergem. Am pornit la deal. Și am ajuns la cel mai îndepărtat punct al călătoriei noastre, Nordkap. Aici am prins 10 secunde de claritate. Plecând înapoi, după 30 de kilometri, cerul se luminează și partea de 80 de kilometri până la drumul de alta o facem semi-uscați. Dar să nu vă gândiți că de acolo am scăpat de ploaie. No, am mai avut reprize. Aici am văzut și cel mai impunător ren din toată tura. Intrând în partea împădurită, ne apropiam de alta, unde
am avut cea mai tare cazare din tură. Altafjord Gästehard, cu un peisaj de poveste. Ziua următoare, ca să ne demonstreze instabilitatea nordică, cerul se înseninează și avem parte de peisaje cu fiorduri. Oprim pe malul unui fiord în parcare și mâncăm un prânz rece și spartan, dar cu viu. Cazarea din seara asta era la jumătatea drumului între Alta și Lofoten. Aici aveam să întâlnim oameni faini. Xente Sala, plecat de vreo 2 luni de acasă, făcea turul farurilor de pe țărm pe o Honda Ataș DCT. Noi am scos țuica, el a scos vin și hamon și a fost bine. Pe urmă a fost Per, administratorul campingului, cu care am mai băut o jumătate de țuică și am stat să facem poze cu cerul de la miezul nopții. Ziua următoare plecăm spre Lofoten. Așteptări mari. Toată lumea spune că e ceva spectaculos. Dar până acolo, coborârea în Ofotfjorden e spectaculoasă. Într-adevăr, după ce trecem podul Skjelsundbrua și intrăm pe Hinoia, prima insulă din Lofoten, munții încep să fie în jurul la 1000 de metri și acoperiți de zăpadă. Arhipelagul Lofoten mai are 5 insule: Oudsværgøy, Gimsøya, Vestværgøy, Flakstadøya și Moskenesøya. Noi o să stăm 2 nopți în Vestværgøy, ultima mai mare. Știam de când am plecat de acasă că acolo e festivalul vikingilor. Așa că ne-am înființat la Lofoter Vikings Museum să vedem Casa Lungă și vikingii moderni. Dar Lofoten e extrem de frumos văzut de sus. Nici de la nivelul mării nu arată rău.
așa că ne-am propus să facem o tură în jurul insulei pe care eram. Aici l-am întâlnit pe Arfin și pe prietenul lui, doi motocicliști purii care mergeau spre nord. Dar când ai planul făcut de acasă, trebuie să mergi mai departe. Așa că, dimineața pe la 9, pe un soare strălucitor, pornim să explorăm și celelalte două insule de la capătul arhipelagului. Dar nu intrăm bine pe Flagstadoia, că începe să bată vântul în rafale. Și așa o să ne țină tot drumul. Apare și ultimul pod. Intrăm pe Moschenetoia, unde e și vestita localitate E. În coloană, printre căsuțe de pescari, o împing pe Iulia până la capătul drumului. Încă o poză idilică și sus pe bac, că uite ce vine spre noi. Am plecat exact înainte să înceapă vremea rea și ploaia.